Hai că deja du-te. Ce zici, măi, papagușe? Papagușe? Mă, ce zici, vere? Uite că mă fiu să tragi. Ia fata mea. Asta îmi place. Nu mai... Pe mine mă urmă. Hai să bă. Da. Ce ăsta asta? Ce mai zici, fata mea? Bă. Plecați? Și tu, papagușe? Pișe sus. Ia-uzi, bă, putu senioara în gură. Mă zic, ce faci? Mă, uitați, mă lovim cu iau bani. Lovim, mă. Uita lui. Hai. Cu penala. Hai cu penala. Penală de ce stele? Domn penală. Da. Ia, s-a închis ochii ca curbele. Deschide ochii să te vezi cum. Hai. Nu ia, nu vezi. Mamă, nu lăsați frumoasă. Mă, mă zic, nu mai zici nimica. Mă, ce zici? Filmul de bani. Mamă. De asta, că m-am lăsat asta. Da.